Nu pot, bă, scuze. More acid? Come along. Oh, yes. 110%, baby. Nu. Move with it. Come on. Step up the game. Come on, work with it. LOL. Frate, l-am luat pe Zar cu mortarele, dacă e Trexar. Active. Reactive. Triple? Frumos, frate, frumos. Respect. Uai, și normal, frate, până îți atac eu. LOL. Frate. Acceptă, frate. Get out of my way. Cum doar eu am norocul ăsta cu Copel? T-minus 60 seconds. Oh, dear me. Să-mi găsească lumea mortarele. Doar eu am norocul ăsta. Oh, thank God for that. Cine-i la inamic și la cine? La tine? That supply drop is in the area. Go get it. That was not nice. Da, e frate blanc. Cum naiba mi-ar găsi mortarele, știi? Mă jur, 4 mortare ca săracul. Am zis greșit 4. M-am ținut ce surat că n-am avut ce să fac. Ma, frate, e greu. Bine, de fapt nu e greu dintr-un motiv. Nu e... Frate, mă jur, ție nu-ți pasă dacă pierzi sau câștigi. Bine, frate, tu lăpâu. Eu pierd lăpâul, frate. De mie să fie milă, frate, dacă pierd. GG, Zar. GG, frate. Frate, și la mine Zari la inamici, nu-i la mine.
frate. Frate, la mine e greu. Drop in the area Bine, now. e greu, frate, dar și noi avem def impecabil. Le-am luat jumătate din viață și se pare, cred că Royal, cred că atacă, dacă nu Royal... Kira așa. Da, și o să mă cu el, frate. Reloading. Ready to go. LOL! Îți zic cine atacă la noi, frate, Optimus. Cu Tony. O atacat. Nu, le-au spart baza. That's gonna be magnificent. Eu mă chinui să le iau pe Zar și pe Gladiator, spamez canonul puțin, pentru că așa am văzut că fac OG Pro. You cube getting hit. What the block you wanna do, Jack? Ce m-a pus aici? Unde-i next, dacă am de impecabil. 60 seconds. Frate, le-am... Deci noi câștigăm! Ești șmecher! Mersi! Frate! Am dat un rush la ultima bază. Supply drop. T-minus Dar 30 dacă seconds. poți să-l aduci pe Alex la tine, dacă vrea, frate. Poison trap. Just in the Da, moment. chiar. Reloading. Help your crew. Stay hitting the base for the win. Puțin. All pepped up. Ha-ha. I'd rather do it with acid. Dar noi câștigăm. Supply drop, blockhead. Easy peasy. And go. Mersi, frate. That supply drop is in the area. Go Să get te it. bucur. And LOL. Frate, nu te plânge că joci. Măcar bucur. Mi-e ciudat, frate, că ți-o găsim noi pe rank solo, frate. N-am... Frate, dacă ești tare dacă îl câștigi ăla. Special block. Și mă chem să-i caut portalul lui Kira. Să îl folosesc dacă nu crezi. Mă învârt de jumătate de oră ca prostul prin bază. Ca să găsesc portalul! Nu mă, ce bun! I am gone. Whoa. Rank. Experimentation preparation. Supply drop. More T-minus 60 acid. seconds. Come along. Base. Beat that base. GG, frate. Chemical grenades. Pow. Ha. Supply drop. T-minus 30 seconds. I'd rather do it with acid. Oh, yes. God damn it, frate. Stai lui de. Asta e bătaie de joc deja, frate. Still and dead. Cu sergentul, frate. God, blockhead. Cu sergent. Rise supplies are
Royal. Că se chinuie să atace dacă mă crezi. Airdrop in the area now. Go get it. Woo! Pe end this noob. Whoa! Just what I Clar a needed! scris asta. Now get up there and kick some tail. Aha, please. Fac rocket. Let's perform fusion. Hai frate, Stelon. Woo! Deci dacă mă crezi, ziceam că le-au pe Stelon cu alia, frate. Bring your face for the win. Ia, câtele pe... Multe.